Conform unei decizii recente a Ministerului Sănătății, se va renunța în serviciile de urgență la folosirea foilor de observații în care medicul scrie pe hârtie rezultatele investigațiilor medicale și se va trece la folosirea tabletelor și calculatoarelor. Perioada imediat următoare, în toate serviciile de urgență din țară, în toate compartimentele de primire urgență și în orașele universitare, se va introduce ca directivă de la minister înregistrarea pacienților în format electronic, astfel încât va dispărea scrisul efectiv, foaia de observație a pacientului, înregistrarea și tot ce facem noi ca și investigații, ca și constatări, se vor introduce pe o tabletă. Fiecare medic, fiecare asistent va avea acces la tabletă sau la calculator pentru a trece acești pacienți, examenul clinic, investigațiile, ecografii, radiografii, astfel încât, dacă veți veni la urgență și ne veți vedea că vom butona la tablete, nepricepuți la început, să nu aveți impresia că ne jucăm pe tablete, ci încercăm să facem ceea ce făceam acum pe foaie, lucru care deja se face în străinătate. În conformitate cu această decizie recentă a Ministerului Sănătății, va trebui să se treacă la dotarea celor 7 medici și 20 de asistenți care lucrează în centrul primire urgențe a Spitalului Municipal de Urgențe cu tablete și la instruirea minimală a acestora privind folosirea acestora.